Bună ziua și bun găsit, dragi telespectatori, împreună cu emisiunea Cântece și Voie Bună. Astăzi sunt onorată ca alături de mine și de dumneavoastră, dragii mei, să se afle grupul de colindători Bujorelul, condus și inițiat de domnul profesor Florian Mărghidanu. Domnul Florian Mărghidanu a venit împreună cu acest grup, dar și cu Muma Gherghina, pe care o să o salut acum la începutul emisiunii. Muma Gherghina, bine ați venit! Bine v-am găsit! Mă bucur că sunteți alături de noi. Și eu mă bucur că am putut să intru în studioul dumneavoastră, să aducem tuturor oamenilor datini și obiceiuri din trecut, de pe la 1910-1920, cum se colinda pe ulița satului odinioară. Vă mulțumesc încă de la început. Domnul Florian, am să vă pup acum în emisiune și mă bucur că ați venit și că sunteți alături de noi. Domnul Florian, aș vrea să le spunem telespectatorilor noștri câteva cuvinte despre conținutul materialului folcloric cu care dumneavoastră ați venit astăzi în emisiune. În primul rând, dați-mi și mie voie să salutăm telespectatorii noștri dragi, care așteaptă de la noi cu nerăbdare un material, din punct de vedere cultural-artistic, deosebit de frumos, deosebit de valoros. Și să intrăm în amănunte. La dumneavoastră, în această frumoasă emisiune, am venit cu un material pe care, ia uitați de unde... Așa cum am promis din emisiunea precedentă, da. În această emisiune eu am promis că am să vin cu un album de colinde tradiționale de pe ulița satului. Da. Acum, eu împreună cu acești băieți minunați lucrăm de aproximativ 2 ani de zile și ne-am pregătit și ne vom pregăti în continuare, pentru că vreau să vă spun, dumneavoastră și telespectatorilor, lucrăm la o colecție de colinde tradiționale unde cuprinde toată regiunea Oltenia. Da, este. Așa, astăzi vă descriem o parte din colinde tradiționale din regiunea Oltenia, dar numai partea de sud, a Dunării. Mai precis, vorbim despre județul Olt și județul Dolj sau fostul județ Românaț. În colecția noastră de colinde tradiționale să fim foarte atenți ce am pregătit. Astăzi, în frumoasa emisiune, prezentăm materialul din Câmpia Dunării, cum am vorbit de Românațul de jos, și la anul, pe vremea aceasta, ne vom prezenta cu al doilea album colinde tradiționale din zona carpatică și subcarpatică a regiunii Olteniei. Mai precis, intrăm în județul Gorj, Mehedințu și Vâlcea, județul Vâlcea. Un material foarte frumos, dar greu de realizat. Un material care l-am visat de o viață. Felicitări, ați reușit. Mulțumesc foarte mult, sunt pe drumul, eu așa zic, pe drumul bun. Și acum trebuie să vă descriu dumneavoastră ce înseamnă colinda tradițională de pe ulița satului. Vă rog. În aceste colinde tradiționale din partea de sud a Dunării, în primele colinde care eu aici le prezint în studioul dumneavoastră, m-am regăsit de la vârstă de 8 ani. Deci, acum 50 și ceva de ani de zile, eu, pe ulița satului la mine în comuna Vișina, mă prezentam cu aceste colinde. Puteți să-mi puneți întrebarea de unde? Da, le știați de atunci. De unde sunt aceste colinde? Da. Haideți să informăm bine telespectatorii noștri. Aceste colinde făceau parte din repertoriul cetelor de colindători, dar noi, fiind copii, nu eram atât de bine instruiți din punct de vedere cultural să aflăm și noi ce înseamnă ceată de colindători, ce înseamnă grupul de colindători. Între ceată și grup este o diferență. Ceata de colindători este o ceată care cuprinde între 3 și 5 membri, iar de la 5 membri în sus numim grup tradițional sau cântecul la fereastră, cum spuneam noi. Frumos termen, cântecul la fereastră. Cântecul la fereastră. Dar mai precis ce am învățat de la doamna conferențiar universitar dr. Emilia Comișer, îmi spunea cântatul la fereastră. Da.
Haideți să vă spun ce înseamnă cântatul la fereastră. Cântatul la fereastră este o cântare cu conținut tradițional și religios. Sunt texte îmbinate foarte, foarte frumos, unde ne prezentăm în fața gazdei și acolo noi venim numai cu lucruri frumoase de urări și prin cântecele noastre, prin colindatul nostru, ne adresăm la gazda respectivă, la Maica Gherghina. Da, sigur Maica că Gherghina da. este una dintre maicile noastre care întotdeauna ne-a primit și sper că și anul acesta ne primește cu mare căldură. Sigur. Este o gazdă foarte, foarte primitoare. De altfel se și vede că este o gazdă primitoare. S-a pregătit și astăzi. Nu numai mie îmi dă multă încredere, dar și colegii mei de aici, copiii care fac parte din grupul de colindători, mereu mi-au zis de un an de zile, domnul profesor, vrem să colindăm și pe Maica Gherghina. Da? Dragii mei, cu plăcere, că și anul trecut am fost, ne-a primit foarte, foarte frumos, dar are un obicei Maica Gherghina, când ne prinde la dumneavoastră în curte, nu prea ne mai dă drumul. Da. Anul ăsta mi-a zis că ar pune drugul la poartă. Dacă ar face așa ceva, avem o colindă, sincer vă spun, gazda noastră e ciudată, a uitat drugul la poartă. Vă cântăm. Sunteți pregătiți. Dacă Maica Gherghina vrea să fie de rușine, să fie, dar nu cred. Nici de cum, pentru că eu m-am pregătit în prealabil. Ia uitați cu ce am venit aici, numai cu burătăți pentru colindători. Da, sigur că da. Chiar vreau să vă întreb, Muma Gherghina, cum primim noi colindătorii și cum primim sărbătoarea Crăciunului? Cu mare drag, cam de la începutul lunii, după ce trecem de Moș Nicolae, deci din 6 decembrie, ne pregătim cu toții, cu mic, cu mare, pentru a întâmpina nașterea Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Fiecare gospodină începe cu curățenia generală a casei. După ce își face curățenia generală, o împodobește cu veșminte alese de sărbătoare, să întâmpine cu bucurie nașterea lui Hristos. Terminăm cu curățenia cam prin apropierea Ignatului, cam până prin 20 decembrie, când ne pregătim pentru tăierea porcului. Da. După ce am tăiat porcul, începem cu pregătirea bucatelor alese necesare pentru noaptea de ajun, pentru colindători, cum avem și aici pe masă, și pentru masa de Crăciun. Când ne întâlnim cu toții în familie, cu copiii, cu nepoții și așteptăm sosirea lui Moș Crăciun și cetele de colindători care să ne ureze pe la fereastră. Așa este. Cum îi așteptați dumneavoastră pe colindători și cum îi răsplătiți? După ce cu poarta deschisă, oricum, Deci cu poarta mare deschisă, drag, auzit, domnul cu mare profesor drag, și dragii mei Am apreciat foarte colindători, mult. da? cu mare drag, îi așteptăm cu poarta deschisă, cu casa luminată. După ce au colindat la fereastră, îi invităm înăuntru, în casă și apoi îi cinstim cu pâinea cu sare, tradiționala pâine cu sare, cu colăcei, cu bolindeți, cu încărnați, cu slănină, cu mere, cu nuci, cu dovleac copt, cu covrigei. Cu ce avem mai bun în Ce casă? părere aveți Cu ce avem despre mai Maica bun în Gherghina? casă? Aveți o părere, doamnă? Și pentru cei mai bătrâni, chiar și cu o cărnuță cu vin roșu, din butoiul cel mai plin. Deci fiți atent, atunci desfacem butoiul cel mai plin, nu din altul. Din butoiul cel mai plin. Dacă s-ar putea să miroase și puțin pe lin, ar fi și mai bine. Domnul profesor, ce să spun, este deja pregătită Muma Gherghina. Cu mare Așteaptă drag și să-i pe dumneavoastră și pe noi. Noi încercăm să venim la dumneavoastră. Acum, fiindcă ați venit dumneavoastră la noi, eu vă mulțumesc că v-ați gândit la acest lucru. Ne-am gândit de mult la dumneavoastră? Iar cu dumneavoastră, domnul profesor, aș mai vrea să vorbim puțin despre realizarea acestui material folcloric. A fost greu, a fost ușor. Dumneavoastră sunteți un pătimaș al folclorului și eu mă bucur că păstrați încă tradiția nealterată. Haideți să vă spun, să intrăm în conținutul acestui album. Am zis și mai zic în continuare, Da. este un album care face mare cinste localității noastre și nu numai asta, are să fie o mândrie pentru județul nostru. Pentru că am văzut că a început folclorul să devină un deplin. Credeți că a intrat într-un cont de umbră și că... Are un piculeț de înclinare, totuși. Acum, dacă vedeți dumneavoastră, eu promovez pătura tânără în tradiție. Da.
Așa este. Și am făcut-o de 30 de ani și o fac în continuare. Acum să nu deviem subiectul, albumul în sine, cum am vorbit, aproximativ de 20 de ani în urmă, dacă vreți să mă credeți, am avut această ambiție, să zic așa, să fac aceste albume promovate datorită faptului că n-am mai ascultat și eu, sau, sincer, să-mi colinde și mie un grup de colindători, cum era odinioară, cum era altă dată. Păi când eram prin liceu de muzică, acum 30 de ani, profesorul meu, domnul profesor Leli Caimac, profesor de tradiții și folclor, mi-a inspirat această frumusețe și mi-a zis, dânsul fiind de la Brastavățul, de la mine de acolo, din partea de sud, la Corabia, trebuie, Florine, să te apuci de acest meșteșug tradițional, datorită faptului că aveți tot ce trebuie de pe voi. Eram eu și încă doi băieți în liceul de muzică. Eu am terminat liceul de muzică și arte plastice la Marin Sorescu de la Craiova. Acolo am avut profesor valoroși care... Da, dar ați și avut dumneavoastră înclinație și v-a plăcut acest lucru, iar profesorii v-au simțit. M-au simțit și eu, sincer, mă mândresc cu ai mei profesori. Nu mai vorbesc că și în facultate am avut manuale, studii speciale de tradiții și folclor. În situația de față, haideți să intrăm să vă spun cum stau lucrurile, eram un biet copil atunci și unde era hora satului, era nelipsit. Deci, în materialul și înainte, care vi l-am prezentat dumneavoastră, dacă observați, acest album tradițional cu folclor de pe ulița satului, aici am venit cu colinde tradiționale pe ulița satului. Da. Adică să amintim telespectatorului să nu facem confuzia ce înseamnă folclorul tradițional și dincolo ce înseamnă folclorul tradițional cu obiceiuri de iarnă sau de primăvară și vară. Mergem mai departe. Materialul care îl prezentăm astăzi cuprinde 9 colinde, cum am zis, din partea de sud a Romanațului de jos, dar ce credeți că Romanațul de jos se întinde până la Calafat. 2 colinde care vi le prezint astăzi, unde m-am regăsit și eu în ele, v-am zis, în primele 2 colinde, muma noastră cea bătrână, Mumălină și Gherghină. Da. Acum, să vă spun, Mumalina și Gherghina erau 2 prenume, 2 babe care acolo, 2 muici, le spuneam noi, care, cu adevărat, erau și bune, dar erau și mai puțin bune. Depinde de cât de cuminți și ascultători erați. La una mai puțin bună, avem o colindă acolo care deja am pus-o noi frumos în versuri și îmi amintesc că dacă mai veniți cu această colindă la noi, oricum ușa va fi încuiată. Păi și atâta ne-a fost nouă, că dacă închizi ușa, stai că nu e așa. Facem o colindă pentru acest lucru. Acum să vă spun, textele care le avem imprimate aici sunt texte autentice care sunt formulate de noi colindătorii. Să nu credeți că aceste texte au venit regizate de undeva, băi frate, du-te și cu... Nici nu au de unde să vină. Da, du-te cu ele și imprimă. Nu așa, nu așa, pentru că în tradiții, noi aici, atunci spunem tradiții când moștenim ceva de la strămoșii noștri. Eu am moștenit de la cei mai mari colindători ai mei, fiii mai mari, eu v-am zis, aveam mai 7-8 ani, ei aveau 15-20 de ani, dar încă ceva. Nu ne dau voie noi la ăștia mai mici să intrăm în repertoriul lor. Da. Dacă, la calitate. Foarte mult. Dar dacă intram în repertoriul lor, știți ce făcea cu noi? Ne lua și da cu noi în zăpadă așa la 3 metri. Păi... Meriți și numai asta ne spunea, pentru că nu este cântecul tău, nu? Și degeaba veneam acasă să spunem noi când m-a bătut nu știu cine, Naiona lui Stănoi, bine s-a făcut. Ce-ai colindat, colinda lor. Aveți la colindători, de aceea mă uitam cu mult drag la obiectele pe care le au aceștia. Vi le prezint eu acum. Vă rog să le prezentați. Vi le prezint eu acum. Mai întâi, haideți să vă prezint membrii formației. Vă rog. O luăm așa, din dreapta formației și o luăm spre stânga formației.
Primul colindător care le vedeți dumneavoastră acolo este un elev de-al meu foarte silitor. De 9 ani de zile l-am la mine sub conducerea mea, dar un elev care pot să dau exemplu și l-am mai dat, foarte, foarte înțelegător și mai departe, dacă o dispare din această lume, îi las meșteșugul și formația să o ducă mai departe. Felicitări! Este un băiat extraordinar. În partea stângă, Emil Cârciumaru îl cheamă. Da. Elevul e Emil Cârciumaru, un băiat extraordinar, m-am zis. În stânga lui Emil, un alt coleg de-al meu bun, foarte bun, Dumitru Radu. Dumnealui este nou în formația noastră, dar prezintă mare garanție din punct de vedere cultural tradițional. În stânga lui domnul Radu avem o elevă tot bună și foarte bună, Alina Palada, o fată care nu prea a știut de vacanță anul acesta. Da, moșul nu știm, că moșul a venit... Nu, că moșul, sincer, da. să vă spun eu și cu moșul A cum este. venit Are o istorie moșul ăsta de nou. Nu vorbim nimic despre el, atâta că s-a rugat de mine. Nu, am trecut pe lângă el, m-a văzut și a început să fugă după mine. A venit astăzi aici. Păi stați să vă spun că am trecut. M-a văzut pe stradă pe mine, da? Și eu nici nu m-am băgat în seamă, dar știți ce mi-a făcut? Vă spun eu. Cu băsul, toiacul după mine, ce haideți că vă prinde undeva. Și a urcat pe scări aici la dumneavoastră, nici bună ziua nu mi-a dat. Acum, dacă a venit în frumoasa emisiune și am zis, frate, rămâi aici. Dar nu știu dacă o mai avea barba la plecare. Asta vom vedea. Așa, în stânga moșului, o elevă bună, iară, Gabriela Băsășteanu, o fată foarte bună și ea, prezintă multă garanție pentru mine, vine dintr-o familie de cadre didactice și mă bucur foarte mult. În stânga lui Gabriela, un alt coleg de-al meu bun și drag și prieten, Marcel Iordana, da. Un băiat care este și pe albumul celălalt,